Deci, salut YouTube! Haideți să vă arăt cum se bagă Renko Exe. Intrați în Google Chrome. Scrieți aimbot nedecâtabil Sam. Dați pe prima variantă, o să vă las link-ul în descriere. Dați la afișați mai mult. Dați la Renko Exe executabil. Dați pe Rege Ghost. Dați Dovnald. Eu deja l-am. Uitați-l. Ăsta e. Scuzați-mă, sunt puțin răcit. Și acesta a fost tutorialul. Dacă v-a plăcut sau dacă vreți să ziceți ceva, puteți să spuneți. Mulțumesc!